Salutare și bine v-am găsit la episodul cu numărul 103 din The Gamecast. Sunt Cătălin Nițu și pe partea cealaltă a Skype-ului se află Cosmin Ioniță. La datorie. A mai trecut o săptămână. Sperăm că v-a plăcut relatarea de data trecută cu Gamescom-ul. Însă săptămâna asta am venit cu niște știri noi. A început așa toamna să-și facă prezența simțită. Și veștile din industria de gaming au început să apară așa ușor-ușor. Dacă toată vara am avut lipsă de știri importante, acum avem niște știri mai aproape importante. Una este destul de importantă, o amuzantă, ca să zic așa. Și avem și niște vești despre un nou joc cu mașinuțe, un bundle care nouă ne-a tras atenția și pe care probabil l-am mirosit de ceva vreme. Nu avem hot stuff în 103, însă avem 3 jocuri, două despre care am vorbit foarte puțin data trecută, Splinter Cell Blacklist și Rayman Legends, plus un joculeț mai vechi, marca HD Collection, ca să zic așa, HD Remake. Hai să-i dăm drumul cu retrospectiva și primul subiect pe care îl abordăm este Next Car Game, următorul proiect al studioului Bugbear, faimos pentru seria Flatout și mai nou pentru jocurile din seria Ridge Racer, Unbounded și Driftopia. Ce mai să adaug eu aici? Ai făcut o descriere așa ca la carte, poți să zic că-s finlandez dacă vrei. Da, și în general, din experiență, studiurile finlandeze sunt printre cele mai bune. Avem Remedy odată și Rovio care face Angry Birds. Și aș adăuga chiar și Frozen Byte la lista asta care a făcut Trine, exact. Da. Da. Ideea e că cred că și tu și eu și probabil mulți alții la un moment dat au zis, mamă, ce mișto ar fi să vină un Flatout 3, mă rog, nu Flatout 3-ul care a ieșit pe mizerie, ci na, un succesor adecvat pentru seria Flatout. Și cam asta vrea să facă acum Remedy, se pare nu că... Nu Remedy, da, m-am paricat. Bugbear, da, cam asta vrea să facă. Și se pare că au piciuit conceptul ăsta către mai mulți publisher, însă nimeni nu s-a arătat interesat. Însă pe baza presiunilor din partea comunității au hotărât totuși să se aventureze în treaba asta. Dar ca de obicei e nevoie și de un pic de finanțare din partea fanilor, ca de obicei în ultima vreme. Da, crowdfunding, nu prin Kickstarter, nu prin Indiegogo, nu prin chestii de genul ăsta. Abordează o strategie pe care am mai văzut-o și prin alte părți, unde intri pe site, cumperi jocul în avans și la momentul lansării primești varianta finală și între timp primești un beta, un early access, o chestie de genul da, ăsta. Da, cred că cea mai... Ar trebui, din punctul meu de vedere, să lanseze chestia asta pe Steam Early Access, dacă văd mai mulți doritori, ca să zic așa. Cred că, tocmai vreau să zic că cea mai de succes abordare de genul ăsta a fost la Project Cars. Da, doar că acolo era un pic diferită abordarea, plus că era un joc care din prima era dezvoltat atât pentru PC cât și pentru console, în schimb Next Car Game este momentan și nu se aude altceva despre Next Gen sau ceva, e un joc de PC. Am înțeles că vor să-l facă pe PC și dacă fondurile strânse sunt suficiente să dezvolte și versiuni pentru console, n-au spus ce console. Da, după cum arată și din ce am văzut din trailerul de anunț al proiectului, e clar un joc Next Gen și... Pe lângă faptul că arată foarte bine și cred că am văzut cea mai detaliată distrugere și deformarea unor vehicule într-un joc în real time. Da. Cred eu că era real time ce am văzut acolo. Pare real time. Este fix flat out. Adică doar că nu-i zice flat out pentru că nu mai e licența în brațele lor. În schimb, jocul e clar flat out 3, ca să zic așa, pentru că după 2 nu prea mai existat... A existat Ultimate Carnage care era tot Flatout 2 de fapt. Era remake-ul HD, ca să zicem da, așa. Fie, aici era foarte discutabilă treaba pentru că în multe instanțe din punctul meu de vedere Flatout 2 vanilla arăta mai bine decât Ultimate Carnage. Da, au mai multe pachete, am văzut acolo pe site. Cel mai ieftin este acum redus de la $30 la $25.
și primești, cum ziceam, jocul, un Early Access Build și un Playable Sneak Peek. Nu știu exact ce înseamnă chestia asta, plus niște wallpaper. Asta e pachetul de bază. Dar cu cât urci, cu atât se... Mă întreb dacă pachetul imediat următor îți oferă și soundtrack-ul. Și dacă ții minte la Plato 2, cel puțin, era un soundtrack foarte interesant. Da, doar că atunci era făcut cu un publisher în spate care probabil a dat niște bani serioși pe soundtrack-ul respectiv. Da, nu știu dacă banii de la comunitate sunt destul pentru a acoperi și un soundtrack decent. Dar, pe de altă parte, Finlanda este notorie pentru trupe de rock autohtone și probabil că unele nu sunt atât de cunoscute și poate ar fi interesate să-și copieze muzică. Asta da, doar că în Flatout 2 cel puțin erau trupe precum Wolfmother, precum... Da, știu, Megadeth și așa mai departe. Era serioasă treaba. Însă, în momentul în care n-ai fondurile alea, poți să aduci o muzică de calitate și fără fondurile alea. Adică stau să mă gândesc că Painkiller, de exemplu, primul, a avut o muzică foarte ok făcută și erau formații poloneze. Mm-hmm. Da, deci prețurile variază de la, începând de la $25 până la, stai să scrollez, până la $1000. Da, clar, a judecat. Unde e o limită de 20 de pachete din astea cu 1000 și primești ocazia de a face un paint job pentru mașinile din joc și numele tău apare în credite. Da. Da. Păcat că, uite, când am avut impuls să finanțez o chestie dintre asta la Broken Sword, nu m-a lăsat să plătesc, că erau prin Kickstarter. Da, și Kickstarter era cu Amazon Payout sau Payments, whatever. E, ăsta, site-ul celor de la Bugbear funcționează prin PayPal. Deci dacă ai $1000 și vrei să-i dai, acum e moment. Da. Dacă mi-ar da și un job acolo, la ei, poate chiar m-ar tenta să le plătesc cu $1000. Da, e un proiect care, cel puțin eu cred că va fi finanțat. Nu știu dacă există o limită, pentru că aici nu scrie nimic. Deci e posibil să aibă nevoie doar de niște bani în plus pentru a se asigura că există doritori ai jocului. Din câte am înțeles, se lansează în primăvara lui 2014, deci jocul este way into development, nu e alfa, sau pare e alfa, dar nu e în pre-production, e și spun full head. În, cum se cheamă, în trailerul ăla spun că e foarte fun chiar și acum jocul. Plus că ce vezi acolo nu poate să fie dintr-un joc care n-a fost început, ca să zic așa. Da, doar că puteau fi target renders. Ceea ce nu e. Cred că e mult mai, odată ce au engine-ul și așa mai departe, cred că e mult mai simplu să fac chestiile alea in-engine decât să stea randezi. Plus că e și cu, dacă ai văzut, apare și garajul și îți arată și cum am gradezi. Am înțeles că sunt trei pillars pentru jocul ăsta. E, în primul rând, experiența de racing a la Flatout, adică haotică și, să zic așa, care să te... recompenseze în mod plăcut când reușești să faci chestii mișto. Este garajul în care îți personalizezi mașina, mașinile sunt foarte importante și modul în care le modifici vor afecta atât modul în care, adică totul e simulat, inclusiv motorul și fizica și toate chestiile astea, ceea ce înseamnă că în momentul în care modifici ceva la motor, o să simți în gameplay toată treaba aia și foarte important aspectul ăsta pentru ei. Iar al treilea este Distraction Derby, unde pur și simplu iei toate mașinile și cum fac copii mici cu două mașinuțe care se lovesc bot în bot, știi? Da, le bușești până la refuz. Da. Plus că, cum ziceam și mai devreme, sistemul de damage arată incredibil de bine. Da, țin minte... acum mulți ani, când am luat demo-ul de Burnout Paradise pe PS3, deci era la început, așa. Eu l-am jucat atunci pe Xbox. Și prima chestie, nu intenționat, ci în timpul unei curse, am reușit să lovesc mașina aia de un stâlp sau nu mai știu ce. Și mi-a plăcut așa de mult cum se deforma atunci, carcasa, caroseria, așa, da? Mi-a plăcut așa de mult cum se deforma. Că ai mai făcut asta intenționat. Și am zis, mamă, deci asta înseamnă, frățică, next gen. Pe vremea aia era next gen, ca să spun așa. Da. Și de atunci nu cred că am mai căscat ochii la vreun, cum să zic, sistemul ăsta de damage. Pentru că nici nu prea au mai existat. Da, adică țin minte că
chiar și alea, primele două Carmageddon-uri aveau modele de damage mai avansate decât multe din jocurile de astăzi. Ceea da, ce bine, acum totul se rezumă la licențe și faptul că producătorii nu prea vor să ofere licențe de damage pentru mașinile lor, pentru că ar portretiza într-un mod ireal sau non-realist felul în care se strică mașinile și normele lor de securitate și chestii de genul ăsta și, you know. Ceea ce mă duce cu gândul la faptul că Flatout, ca și jocurile precedente, adică Next Car Game, ca și jocurile precedente, Flatout nu va avea mașini licențiate și totul va fi fake. Nu, mai couldn't give a shit, ca să spun așa. Da, adică dacă nu ne-a deranjat până acum, nu știu de ce. E ca la GTA, adică prefer the fun of it decât... Exact, exact. Deci okay. Vine în primăvară, $25 pre-order, care și finanțează jocul, mai multe pachete pentru cei care vor să investească mai mult și platforma de bază este PC-ul. N-a zis nimic de Steamworks, dar cred că ar fi sinucidere să nu-l lanseze și pe Steam, da, da, zic eu. Trecem mai departe la subiectul al doilea și vorbim puțin despre un bundle de PlayStation 4 pe care noi l-am cam... Intuit, da, încă de când am auzit prețul final al consolei la E3. Și trebuie să recunosc că mă atrage foarte mult ideea asta, chiar dacă la noi va veni poate puțin mai târziu, dar cred că un bundle cu Killzone Shadowfall și o cameră PlayStation Eye 3D... Îi spune acum PlayStation Camera. Ah, asta e de PlayStation Camera cu PS4... La și două controlere. Și două controlere la 500 de euro e killer deal, din punctul meu de vedere. Asta, luând în calcul că separat consola e 399, deci 400 de euro, jocul 60, un gamepad 60 și camera încă 50, mi se pare. Sau 60, nu mai știu. Deci, cred că 60 costă. Ești cu 100 de euro pe plus, ca să zic așa, sau... Poate acolo. Un pic mai puțin, acolo. 60 de euro sau ceva de genul. Dar oricum, jocul practic îl primești mocă la toată afacerea asta. Jocul și al doilea controller, cam așa e, zic. Da. E un killer deal și un deal pe care Sony cred că și-a permis să-l facă doar pentru că e vorba de componente și jocuri first party. Să știi că nu sunt așa sigur. Cred că o să fie mai multe bundle-uri la lansare și... E posibil să vezi și, mă rog, tot first party e și NAC, din ce am înțeles chiar există un bundle cu NAC, care este consola, nu mai știu dacă are cameră și NAC sau încă un controller și NAC și e 460. Da, cred că nu are cameră. Așa. Dar trebuie specificat faptul că dacă nu ai cameră, nu poți să folosești The Playroom, care e o aplicație care vine preinstalată pe toate consolele și oferă niște mini-joculețe la care au colaborat pentru conținut chiar și cei de la Double Fine. Și care au confirmat că o să aibă inclusiv trofee. Da, e cum era Welcome Park de pe Vita. Da. Prezintă toate funcțiile speciale ale consolei. Și... Da, ce ziceam, cred că o să existe bundle-uri și cu jocuri third party. Da, dar nu cred că atât de avantajoase, la asta mă referam, la faptul că nu poți să ai două gamepad-uri și cameră și joc la banii ăștia dacă e un joc third party. Asta mi-aduce aminte de când mi-am luat starter pack-ul de PS3, când în pachet am avut două gamepad-uri și două jocuri. Da, la un console. Preț mai mic decât intrase consola pe piață la momentul respectiv. Da. Mă gândesc că un astfel de pachet ar fi probabil super killer deal, chiar dacă l-ar face un pic mai scump sau dacă ar scoate camera din ecuație, dacă ar băga un abonament de plus în toată treaba asta. Eu zic că asta ar fi the real killer deal față de pachetul pe care îl cunoaștem deja cu Killzone Shadowfall. Dar ideea e că oricum acum pe PS4 o să ai 2 săptămâni de plus liber la orice cont nou de PSN, așa că mă gândesc că în cel mai rău caz tot poți să te joci toate chestiile alea. Din prima zi. Adică să te joci multiplayer în Killzone Shadowfall. Nu, ideea, ce voiam să zic, că dacă tot îmi dai un joc care conține un single player, dar single player-ul e pe efemer, îl termin odată și nu mai te întorci la el.
Dar la Killzone Shadowfall multiplayer-ul va fi atracția principală, pentru că ne, e un shooter. Prefer să-mi dai o cameră pe care, dacă sunt un hardcore gamer, poate nu o să o folosesc atât de mult și nu-mi dai un abonament la Plus care mi oferă acces la multiplayer plus alte beneficii. Nu știu ce să zic. Și mai e o chestie legată tot de Killzone. Au anunțat că toate DLC-urile de multiplayer, mă rog, cele cu hărțile de multiplayer, o să fie gratuite tot. Deci Eat it, Activision și Call of Duty. Da, au zis ca să nu segmenteze, să fragmenteze comunitatea, preferă să lanseze toate hărțile gratis. Da. Și uite, mă uit acum pe pagina de Amazon Franța, unde este lista bundle. Da. Și zice punctele cheie ale jocului. Zice așa, o experiență solo next gen în care întruchipați un Shadow Marshall, asta știam deja. Ce interesant vine după aia, 9 ore de campanie single player, așa scrie aici. Ceea ce mai lung decât Killzone 3. 10 hărți de multiplayer la lansare. Nice. Așa, și 24 de jucători în multiplayer. Nice. Și funcție remote play cu PlayStation Vita. Deci bine, toate jocurile vor avea remote play. Dar pe tine mi te închipui deja în WC-ul nemai ieșind de pe tron pentru că ești în mijlocul. Păi știi ce aș face, nu? Aș face hot swap, adică între Mercenary și Shadowfall. Da. Cu faze de alea. Ai jucat 10 secunde într-unul, ai trecerea la altă. Tot așa, încerci să supraviețuiești de aceleași. Poate îți dă și un trofeu special pe treabă. Multitasker. Da. Da, dacă va veni și la noi, și cred că va veni și la noi acest bundle, cred că așa îmi voi cumpăra PlayStation 4. Oricând va veni la noi. E ca merită menționat faptul că spre comparație la același preț e Xbox One, care ai doar un controller și dacă ai norocul să fie pre-order. Da, dar tocmai au anunțat că Day One Editions are out, cel puțin pentru UK, mi se pare, da. Și au zis deja că nu o să fie decât pentru Day One Editions venite la pre-order, adică practic alea sunt Day One Editions. Da, și FIFA-ul respectiv e doar digital download, nu vine pe disc. Ca să nu poți să-l dai mai departe. Evident. Oricum, nu l-ar mai cumpăra nimeni nici pe disc, pentru că dacă toată lumea are FIFA deja, care și-a cumpărat în prima zi, nu ai cu zi să-l vinzi. Nu, deci hai să reluăm treaba. Nu toată lumea care își cumpără în prima zi are FIFA, ci doar cei care au făcut precomandă. Știu ce zici, dar să zicem că nimeni nu o să-și cumpere cu bani, dacă, adică toată lumea își face precomandă, e așa, mă gândesc. Eu ce înțeleg, lumea care vine să-și cumpere din magazin nu o să aibă FIFA. De acord, dar nu știu dacă o să fie atât de mulți care își cumpără din magazin și cred eu că o să fie mai mulți care fac privat. Să vedem, cum trăi și-o vedea. Oricum, poți să vinzi codul, în orice caz. Da. Poți să vin spodul, e și asta o șmecherie. Ar fi culmea să-ți vină direct instalat pe hard disk, ca să nu mai vin niciun cod. Să știi că nu e ceva de SF, având în vedere că atât Xbox 360 în varianta lui premium, cum se numea inițial, Cât și apoi să știi că Pro, și hardurile de cât și hardurile alea de 60 și de 120 care se vindeau separat, cred că acum sunt și de 250 și mai mari. Vin cu demo-uri, cu joculețe instalate. Da, păi știu că așa mi-am luat eu hard pentru Xbox și avea Hexic sau nu știu. Da, Hexic cred că e pe toate. Venea în Xbox-urile Pro din fabrică. Și demo la Lego, nu mai știu ce, și niște trailere și chestii de astea. Da, e posibil să fie pe hard. Dar nu știu cum îți atașează de cont în condițiile astea. Da, nu știu asta cum funcționează, dar oricum e, îți dai seama că e ieftin pentru ei, fie că e pe hard, fie că e un cod. Da, oricum ei doar printează o hârtiuță și până tot ce mai costă e bandwidth. So, da. Din nou. Next order of business. Trecem la ultimul subiect din retrospectivă, care e un subiect așa, într-un fel comic, într-un fel bun, din punctul meu de vedere. Nintendo a anunțat o nouă variantă a consolei sale portabile, care renunță la funcția principală, la funcția 3D, și nu se mai numește 3DS, se numește 2DS.
Da, e un fel de... E 3D fel de 3D. E deci 3D. Mă așteptam la o știre dintr-o asta de pe The Onion sau ceva, înțelegi? Da, mă rog, se cel pare mai că... amuzant e că acum câteva luni, adică în aprilie, cineva a făcut un mock-up pentru Nintendo 2DS, care arăta aproape la fel ca 2DS-ul pe care l-am primit de la Nintendo. L-au văzut și le-a plăcut așa de mult că l-au angajat. Doar că era în culorile alea clasice de Game Boy, știi? Mi-ar plăcea să văd 2DS-ul în culorile clasice de Game Boy, chiar și în varianta lui adevărată. Treaba e în felul următor. Consola este mult mai puțin portabilă acum, adică nu s-a renunțat la vechiul 3DS sau la 3DS XL. Arată ca o tabletă pentru copii. Da, adică... asta e cel mai mare păcat al celor de la Nintendo, că au ales să renunțe la... pliaj. Da, să zicem form factorul clamshell, da, cum, da, se, da, cum se numește el. Și asta face consola mult mai puțin portabilă, pentru că ocupă un spațiu mult mai mare, cât o tabletă de vreo 7 inch, probabil. Cam așa, poate da, chiar un pic mai mică în lateral, poate e la fel de înalt. Are un singur display de data asta, însă display-ul ăla este împărțit în două prin plastic și arată... O bucată de plastic, da. Da, arată exact ca un 3DS când e deschis la maxim, dacă te uiți din față. Butoanele sunt un pic mai sus poziționate, include un speaker mono, nu mai e stereo. Și vine... capă Game Boy. Da, și vine cu un card de 4 GB de data asta, în timp ce 3DS-ul vine cu 2 GB. Asta e ok. Da, e interesant mai ales faptul că e mai ieftin cu $40/€ față de un 3DS, ceea ce face prețul de intrare în familia Nintendo de handhelds mult mai accesibil. Asta deschide în primul rând o poartă către publicul tânăr, cum a făcut și Sony cu PSP-ul, pe care l-au făcut într-o variantă cheală, fără Wi-Fi, fără nimic, și l-au băgat la 99 de euro, da, parcă. Ăsta e 120, mi se pare. 129, da, cred. Parcă așa era. Mai știu, e 169. Da, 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 da. Ok. Ceea ce înseamnă că $30/€ în plus treci de la un handheld precum PSP-ul la un handheld next gen, între ghilimele, știi? Da, da, da. Ca performanță cel sunt apropiate. Cel puțin ca ofertă software. Exact, exact. Și ai o ofertă software destul de bună în momentul ăsta pe 3DS, luând în considerare jocurile care au apărut în ultimii ani și care au început deja să fie remasterizate în HD, pentru că au fost destul de bune pentru handheld și au avut o viziune atât de mai mare, să zic așa, pentru o platformă mobilă, încât au reușit să le pună și pe console și PC-uri. Cum a fost Resident Evil Revelations, cum va fi Castlevania Mirror of Fate, parcă se numește, nu? Da, Mirror of Fate HD. Și, bine, a avut inclusiv porturi ale altor jocuri mai mari, cum a fost Tom Clancy's Splinter Cell 3D, care practic Chaos Theory. Sau Metal Gear Solid. Da, MGS3, Snake Eater, deci e clar că 3DS-ul are software în momentul ăsta, față de acum 2 ani când a venit pe piață și toată lumea făcea mișto. Nu se pune problema, 3DS-ul are în principal software-ul first party Nintendo. Da, nici n-am ajuns acolo, eu acum vorbeam strict de third party. Și data de lansare, au ales-o, mi se pare că e 12 octombrie, exact când apare Pokémon-ul, nu? Da, da, exact. Deci au mers către piața asta de copii, pentru că ei au zis că 3D-ul este nerecomandat copiilor sub 7 ani. Și părinții când auzeau asta, parcă nu prea i-aș lua, că dacă îi strică ochii, dacă... Dar acum 2DS-ul nu mai are problema asta. Poți să iei la un copil de 3 ani așa ceva și să se joace și să fie tot apropo de asta, există o bandă desenată pe net, cred că se cheamă The Gamer Cat sau ceva de genul ăsta, cu o mâță mare pasionată de jocuri, care joacă toate jocurile stăpânului. Uh-huh. Și la un moment dat se duce să-și cumpere de la magazin un Vita. Și când se întorcea acasă cu Vita, găsește altă mâță mai plicăjită care lângă un tomberon se juca pe Game Boy Pokémon. Și wow, that's a working Game Boy, etc., chestii dintre astea. Și la un moment dat, you got a step into the next gen, look at this, it has an OLED screen, are, da, 1000 de culori, are dual sticks, are touchpad, are nu știu ce. Și aia mica l-a întrebat, does it have Pokémon? Așa.
No. Oh. Și cam asta a fost, cam asta a fost concluzia. Da, și oricum Pokémon a cam vândut de la Game Boy până la 3DS. Bine, 3DS n-a primit încă un... Asta e primul Pokémon 3D, dar a vândut 3DS-ul chiar și cu varianta precedentă de Pokémon care a fost lansată pentru DS după ce a fost lansat 3DS-ul. Deci... Da, și asta, ce spuneai tu, 2DS ăsta, o să suporte și software-ul de DS și software-ul de 3DS, deci librăria e enormă. De... Da, da, mai ales că pe DS-ul clasic sunt niște jocuri foarte bune și asta spun din experiență, pentru că chiar am jucat o bună parte din ele. Știu, mi-ai stricat un DS. Gândindu-mă la Professor Layton, la Mario 3D ăla de pe Nintendo 64, la New Super Mario Bros, la o grămadă de chestii. Când există și Metroid, sunt și, nu? Da, există Metroid Prime, chiar shooter first person. Da. Cam ciudat de control acel drept. Asta odată, sunt jocurile alea, sunt jocurile de 3D, sunt jocurile first party pentru ambele platforme și totul vine la un preț mult mai mic. Parcă nu te mai interesează chiar de urâtă consola când cu niște bani mult mai puțin decât ei dau în mod plus, normal, primești acces la toată chestia asta. Vorba ta, targetul e clar, vine sezonul sărbătorilor, pentru copiii mici e numai bun, pentru că, să zicem că ai o reticență să îi dai un iPad sau o tabletă cu Android mai răsărită, iar DS-ul ăsta, tu DS-ul ăsta e cam la prețul unei tablete cu Android fără pretenții. Da, și nu au tăiat funcții din variantele anterioare, deci ai acces la eShop, ai în continuare Wi-Fi, da, ai browser, ai tot ai ce... idee cam cât de mare e un joc de... de 2DS, de 3DS sau de DS. Nu știu cât de mari sunt, pentru că Nintendo măsoară în blocks toată șmecheria, nu îți zice câți mega ocupă. Așa e și la Wii și la 3DS, nu știu, la Wii U cum e acum. Dar am pe cardul ăla de 2 giga multe joculețe din astea, alea de la Ambassador Program, de exemplu, da. Le-am pe toate, plus vreo 2 sau 3 demo-uri, plus toate salvările de la toate joculețele. Și mai e spațiu pe card de 2 giga. Deci 4 giga aia cred că sunt de ajuns. Da. Ce să zic? Pentru mine, de exemplu, nu mă atrage cu nimic. Mai ales că noi avem deja 3DS-ul nostru. Da, oricum 3DS-ul normal e mult mai elegant. Are feeling-ul ăla. Bine, n-aș zice tocmai premium, pentru că scârție din toate bucățile. Nu, dar mai premium decât da, e shiny. Da, e shiny. În contrast, de exemplu, vorbeam azi cu Marian de la GameX, îi povesteam că de vara trecută nu prea mă mai juca pe Vita mare lucru. Eu mă joc de decembrie. Tu te joci. Nu mai pe Vita. De exemplu, eu primis cam tot ce luasem și jucasem înainte de PS Plus pe Vita. Au dat la PS Plus pe Vita și tu te-ai jucat mult la alea. Eu nu prea mai jucat de atunci. Nici nu mi-am cumpărat nimic momentan. Și stăteam și făceam o comparație acum la față de ce vorbeam mai devreme, că Vita e clar premium device față de astea și toate astea suportul software nu e la fel de ok. Pe viitor, mai ales cu indie-urile astea multe, cred că o să fie multe lucruri pot de jucat și pe Vita. Eu sper totuși ca Sony să nu se sperie și să continue suportul cu major first party releases în primul rând, care să atragă alți publisher. Astăzi l-a luat grapă dinainte pe Nate Fox de la Sucker Punch, am vorbit data trecută de el. Și a zis că he's only allowed to talk about the PS4 infamous game. Înțelegi? Și că... Da, interesant. Da. Interesant. Bine, avem deja un infamous pe Vita, se numește Gravity Rush. Jucați-l că e foarte bun. Da, adevăr e că la ăla am rămas în urmă. Ala mi l-a zis cadou anul trecut și tot n-am reușit să mă apuc să-l joc. Nu e așa lung. Dacă ai un weekend, cred că poți să-l termin lejer și e un joc foarte bun. E cam japonez pentru binele lui, ca să zic așa. Nu, dar okay. am jucat prima parte și mi se pare la limita aia suportabilă a Japonului, să zic așa. Da.
din nou, 2DS e o idee foarte bună, sunt sigur că le va face celor de la Nintendo foarte mulți bani, dar cei care au deja un 3DS sau care vor o consolă un pic mai ușor de cărat, ar trebui să rămână la clasicul DS și nu la, adică la 3DS și nu la 3DS XL, care e și mai greu de transportat decât măgăoaia asta de 2DS. Da, în tot de idei, sunt pro unei versiuni cu clapetă fără 3D. Da, adică o versiune mai portabilă și mai puțin pretențioasă. 2DS Fold, așa să-i zic. Da. Da. Dar ei în... 2,5DS. Da, exact, așa au zis. Da, și cam asta a fost și retrospectiva. Trecem la secțiunea Games, unde avem două joculețe pe care le-am prezentat și data trecută în variantele lor incipiente, să zic așa. Am jucat între timp jocurile cap-coadă, Splinter Cell Blacklist și Rayman Legends. Cu ce vrei să începem? Be my guest, ce vrei tu? Na, hai Splinter Cell. Ok, le luăm în ordine cronologică. Da. Splinter Cell Blacklist l-am lansat săptămâna cealaltă în Media Galaxy. N-a venit foarte multă lume la lansare și e foarte mare păcat, pentru că Splinter Cell Blacklist e un joc care continuă, știu, nu știu cum să-i zic, e Ubisoft is on a roll, ca să zic așa, continuă linia asta de jocuri foarte bune, care a fost începută anul trecut cu Far Cry 3, care a fost, din punctul meu de vedere, jocul anului trecut. Assassin's Creed 3 a fost din nou foarte bun, nu excelent, dar foarte bun, și Splinter Cell Blacklist continuă în direcția asta, să ofere o experiență destul de fresh, ca să zic așa, într-o serie cu istorie, dar în același timp reușește să păstreze identitatea seriei într-o oarecare măsură și chiar să îi ofere o direcție nouă în care să meargă spre viitor. Spun asta pentru că jocul precedent din serie, Conviction, era foarte action. Și cam asta cred că e cuvântul care îl caracterizează cel mai mult. Iar Blacklist reușește să fie un joc cât se poate de stealth sau e un joc cât se poate de cum vrei tu să-l joci. Da, se încadrează foarte bine în genul ăsta, oare, nu pot zic început, dar reinventat, readus în prim plan de Deus Ex Human Revolution, de Dishonored, de, în care ți se lasă lăsat la latitudinea jucătorului alegerea în privința modului în care vrei să abordezi jocul. Fie exact. Stealth, fie all guns blazing, fie cum să zic, stealth, dar bazat și pe ucidere. Și chestia asta chiar îi reușește bine, adică tu spuneai că chiar ai reușit să-l termini. Da, eu am jucat tot jocul, inclusiv câteva misiuni din astea co-op. Am jucat într-o campanie co-op pe PC cu Paul de la VSD, iar pe PS3 am jucat restul jocului, practic. Am jucat misiunile astea plus misiunile Grimm's Daughter, plus misiunile Coben. Toate full stealth. Deci nu... Am fost detectat de câteva ori, dar nu am fost în mare parte non-lethal. N-am folosit arme de foc. Am folosit tasere, am folosit crossbow și melee takedowns. Și am reușit să completez jocul cap-coadă, fără nicio problemă. Și nici nu mi s-a părut o chestie foarte grea, ci din potrivă mi s-a părut o chestie foarte fun să faci chestia asta. Ceea ce în jocurile mai vechi Splinter Cell nu era așa fun, pentru că la alea nu aveai opțiunea de a te duce action și stealth era tot ce aveai și anumite secvențe deveneau foarte frustrante, mai ales cu sistemul de save-uri care era din ala cu save manual în jocurile vechi. În Blacklist, în schimb, există niște checkpoint-uri care sunt cam nasoale. Okay. Nu știu, mi-a părut. Unele, sunt unele, nu sunt toate și nu e o problemă a jocului, dar unele checkpoint-uri. Of. Oricum, hai să vorbim puțin despre campanie și cum s-a părut povestea overall. Mi s-a părut, e mult spus aici, nu mi se pare că m-am dat pe spate cu povestea, însă în contextul unui joc de genul ăsta a funcționat exact cum ar trebui să funcționeze. A avut exact stereotipul Tom Clancy-ul, cu
teroriști și alte chestii de genul ăsta, însă ți-am spus, dacă în alte chestii a început să mă lase rece treaba asta, cum a fost în Ghost Recon Future Soldier, deși e același univers și aceeași firmă, aceeași companie care face jocul, uite că se potrivește mult mai bine în contextul lui Sam Fisher toată treaba asta și cu tot background-ul cu Third Echelon care s-a desfințat și au făcut Fourth Echelon și uite că sunt chestii de astea de finețe, gen că trebuie să raportezi președintei Statelor Unite, adică dă o credibilitate mult mai mare chestii astea. Și, mă rog, personaje care revin, gen Victor sau Grimm, chiar și ăsta cum îl cheamă? Coben, da, care, uite, reușește să facă și dintr-un antagonist. Exact, da, personaje negative să le facă simpatice. Și mi-a plăcut că nu mă așteptam, mai ales având în vedere că nici Splinter Cell-ul precedent, Conviction, și nici ăsta inițial nu promiteau foarte mult pe partea grafică, fiind totuși un engine de Unreal 2.5, da. Da? Așa mi-a plăcut că s-au descurcat neașteptat de bine cu partea grafică. Adică jocul, eu l-am jucat complet pe PS3 și chiar mi-a plăcut cum arată. Da, și nu e ceva extraordinar, adică nu se compară cu Uncharted, cu Last of Us, nu, God of War sau chestii de genul ăsta, dar arată foarte bine. N-a fost nimic care să mă zgâria la ochi sau ceva de genul și, ăsta. Și spre diferență de varianta de PC cu care am avut o experiență foarte negativă din punctul ăsta de vedere al performanței, pe PS3 a mers all smooth, fără frame drops, da, fără asta, nimic. Asta am remarcat, că n-ai, nu știu ce se întâmplă pe versiunea de PC, probabil că lipsă de optimizare. Dar, cred că no deal al Ubisoft cu Nvidia are multe de a face cu chestia asta. Nu știu, tu l-ai jucat pe laptop, pe PC? Sau nu l-ai jucat deloc? Nu l-am mai jucat deloc. Te-ai abținut când ai auzit. Nu, dar băiatul care, îl știți pe Roberto de la Overheat, care a făcut review-ul pentru Go for Games de versiunea de PC, el are Nvidia și exact de același lucru s-a plâns, că variază foarte mult framerate. Da, nasol. Bine, din nou, Ubisoft is known to make crappy PC ports. So. Da. Da, oricum, de asta am și zis de mai multe ori, cred că, în emisiune, că prefer să joc jocurile lor pe consolă. Da, și Blacklist întărește afirmația asta. Da, adică chiar n-am avut problemă. Există niște locuri în care îl vezi că mai, cum să zic, tușește prin avion pe acolo, mai ales la close-up-uri, dar acolo singura consecință negativă e că intră niște de ăsta, tearing de la... Da. Așa. Nu e nimic însă grav. În timpul misiunilor n-am întâlnit să și fac oricum, tearing-ul nu înseamnă că se mișcă prost. Nu. Și un frame e randat mai repede, iar altul mai încet. Așa, e foarte... Deci din punctul ăsta de vedere mi-a făcut o impresie bună și... mi-a plăcut că au și, pe cât posibil, au variat. Adică ai și misiuni, mă rog, misiuni, poate e mult spus, porțiuni în care ești first person, gen ca într-un first person shooter. Da, acolo m-a mirat. Adică e fix perspectiva pe care o ai în multiplayer cu mercenarii. Da. Și știi care e faza cea mai tare? Bănesc că tu ai mers all guns blazing acolo. Nu, am făcut chiar chestia aia, am făcut-o Panther. Mă rog, cam tot jocul am făcut Panther, ca să spun. Eu am făcut full stealth chiar și chestia aia și se poate. Adică îți dă puncte Panther pentru takedowns, dar poți să te furișezi fără să faci niciun takedown sau poate maxim unul sau două takedown-uri acolo lângă dubă, cum ar veni, știi? Mm-hmm. Erau câteva gărzi. Deci poți inclusiv în modul first person să faci totul ca la cap. Da, și asta e ok, faptul că au băgat personajul ăsta nou pe Briggs, care intră bine în poveste și pare genul ăla tânăr foarte ambițios, care îi sunt tăiate aripile și pe principiul ăsta se dezvoltă relația lui cu Sam multe ori. Ți-am zis, singura chestie care m-a lăsat oarecum indiferent e faptul că, adică indiferent, nu m-a mișcat ca în trecut, e faptul că Sam nu mai e vorbit de Ironside și pare prea tânără vocea aia pentru unde ar trebui să fie el în viață la momentul ăla. Da, bine, oricum Fisher ca personaj odată cu vocea și-a pierdut și o parte din caracter, ca să zic așa, între ghilimele. Carismă. Da, nu mai e chiar așa, adică în
jocurile vechi aveai secvențele alea în care interogai tot felul de soldați pe care îi capturai prin misiuni, ci avea tot felul de witty remarks, jocuri de cuvinte și chestii de genul ăsta pe care am văzut, le folosea. Am văzut relativ la treaba asta un soi de mini-istorie a personajului. Când povestea Ironside că i-au trimis prima dată scenariul și spunea când s-au întâlnit, a zis asta schimbăm pentru că nu prea e credibil, ar trebui să-l facem mai așa, și regizorul care s-a ocupat la momentul respectiv de proiect a rămas fascinat de cât de implicat a fost Ironside treaba asta. Inclusiv, uite, chestia asta nu știam, că Ironside a supervizat tot acting-ul pentru Blacklist. Dar, da, și el e vocea povestitorului, whatever, unde apare, există narație, dar nu știu să zic unde e narația aia în joc, și el o face. Să te uiți pe YouTube, că găsești treaba aia cu, cum se zice, cu chestii. Da, și el a fost mulțumit de Eric Johnson, ideea e că ăsta, pe lângă voce, am promutat și toate expresiile faciale și așa mai departe, tot acting-ul, că s-a făcut motion capture de la All in One, și de asta n-am mai putut să fie. Bine, adevărat că față de jocurile precedente, în Blacklist e și cea mai multă vorbăraie și aici voiam să ajung că au creat așa un fel de mini-hub care e Paladinul, avionul pe care își petrec timpul cel mai mult Sam și echipa sa de oameni ciudați de la Fortress-ul. Paladinul ăsta este mai mult un fel de pauză după fiecare misiune. Ca da, să un fel așa. De stress relief. Da, și neapărat te duci și vorbești cu fiecare, vezi ce mai zici și după ei. Fiecare misiune sunt replici noi și chestii. Da, o sun pe Sarah, te mai duci, mai cauți niște colecționabile care îți deblochează artwork-uri. Și la un moment dat ai și un nivel care se desfășoară pe Paladin. E scurt, dar există un nivel care se desfășoară. Exact, și dacă l-ai explorat în prealabil, cam știi și ce trebuie să faci prin nivel, pentru că zice, du-te în carlingă. Păi stai un pic, unde e carlingă? Da. Dar dacă l-ai explorat între misiuni, știai sigur unde e. Așa. Și oricum, e fan chestia că voiam, ziceai tu că nou model al personajului Sam Fisher seamănă foarte mult cu Commander Shepard din Mass Effect. Așa. Și tind să-ți dau dreptate că, na, chiar arată ca să știi, uite, revenind la treaba cu Eric Johnson, dacă ăsta era primul joc Splinter Cell, nu mă deranja, adică performance-ul lui nu este slab, dar îi lipsește edge-ul ăla pe care l-avea Ironside. Da, plus că Ironside are voce mai groasă, mai puternică. Mai rugged, așa, mai neșlefuită. E vorba aia, văd că ambii agenți secreți din jocurile Stealth, și anume și Sam Fisher și Solid Snake, își schimbă vocile la bătrânețe. Și ziceai de asemănarea cu Mass Effect din perspectiva personajului, dar mie mi se pare chiar și din perspectiva interacțiunii cu personajele din din Paladin, e exact genul de interacțiuni pe care le-ar avea Fisher pe Normandy în Mass Effect. Te duci, vorbești o replică, două Shepard, și... Da. Ideea e că aici nu cred că au ținut neapărat să copieze Mass Effect, ci au copiat porțiunile care funcționează bine în alte jocuri Ubisoft. Gen, mie treaba asta cu Paladinul mi se pare că e exact real world-ul din Assassin's Creed. Și asta e o asemănare destul de bună. Și asta e o și practică... SMI-ul e Animus. Da, este o practică deja foarte evidentă în jocurile Ubisoft. Far Cry a copiat din Assassin's Creed. Watch Dogs e Assassin's Creed cu alt skin. Deci, da, e... Dacă stai și te gândești mai atent, de fapt, toate sunt în Assassin's Creed. Ok, lăsând la o parte treaba asta, s-a văzut și la lansare, există și un multiplayer foarte ok. Adică, măcar este diferit față de ce încearcă alții să facă, un pic mai nu mi se pare obligatoriu numai diferit, e chiar bun în esența lui ca mod de joc, ca desfășurarea meciurilor și dinamica asta de Spy vs. Merc, fiecare având perspective și abilități complet diferite. Și pe lângă multiplayerul ăsta există și multiplayer co-op, cum ai spus tu. Da, e o campanie specială pentru co-op de 4 misiuni, plus alte
să le zic așa, moduri de joc mai degrabă, cooperative care pot fi făcute și single. Unul e un hot mode, misiunile pe care le oferă Charlie. Unul este un eliminate all, dar de preferat stealthy, pentru că dacă nu-i elimini stealthy, chem întăriri teroriștii, care tot așa se poate face solo sau în doi jucători. Și mai este modul full stealth, unde nu trebuie să fii detectat este la Grimms absolut deloc, da, la Grimms datul. Care la fel în stealth e, mie mi se pare cel puțin mult mai greu, pentru că depinzi de celălalt jucător să nu fie detectat. Și da, ăla e un mod pe care am preferat să-l fac singur cap-coadă. Mai e și mențiunea că din nou versiunea de PC are nevoie de online, versiunea de console poate fi jucată split screen. Da, da. Ceea ce pentru mine adaugă foarte mult, pentru jucători ca mine adaugă foarte mult value, pentru că tot ce am nevoie de încă un jucător, nu și de încă o copie a jocului ca să mă distrez. Exact, exact. Așa, iar dacă ai un televizor, să zic, al tău, adică mare, nu e nicio problemă să-l împarți. Da, mai ales dacă stai aproape de el. Da. În altă ordine de idei, pe partea de PC, multiplayer-ul funcționează foarte bine, uimitor, pentru că știi că au fost tot fel de probleme cu Steam, cu Uplay, cu astea. Multiplayer-ul din Blacklist funcționează foarte bine, invite-urile de pe Uplay sunt aproape instante, lag e puțin spre deloc și a mers atât cu op cât și competitiv pe PC, a mers foarte bine. Pe consolă am jucat în public niște meciuri cu meciuri. Am dat să văd dacă găsesc cu cine să joc și am avut niște probleme de conectivitate pe PSN, probabil cauzate de lag, de cine știe ce, și am fost clar dezavantajat de faptul că nu am microfon Bluetooth pentru PS3, ceea ce face foarte greu joaca online. Da, mai ales online. Da. Mai ales într-un joc de genul Splinter Cell, în care coordonarea e destul de importantă. Deci, pentru multiplayer aș prefera PC-ul momentan și pe partea de stabilitate a codului de multiplayer și faptul că ai mai multe opțiuni de a face voice chat. Și dacă tot spuneai mai devreme că Ubisoft is on a roll, hai să vorbim și de următorul. Da, mă amuză că nu mi-am dat seama când am zis de Splinter Cell că Ubisoft is on a roll, nu mi-am dat seama că și următorul joc tot de la Ubisoft va fi. Da, Rayman Legends, un al doilea joc din reboot-ul seriei Rayman, aș putea spune. Hai să zicem revenirea la origin, că mai mult sau mai puțin nu-i nimic schimbat la concept și așa mai departe între primul Rayman și Origins. Deci e mult spus reboot, dar o revenire la ideea de platformă. Îi zic reboot pentru că atât art style-ul e complet diferit. Au fost introduse mai multe personaje, mai multe lumi, mai mulți inamici care nu se găsesc în jocul original și cred că de-aia, cred că își merită statutul de reboot Origins. Iar Legends e ca și cum a fost Blacklist pentru Conviction. Cam așa. Legends e jocul care construiește pe ideile bune care au existat în jocul precedent și încearcă să schimbe destul de multe lucruri pentru a îmbunătăți formula, dar în același timp încearcă să păstreze identitatea experienței. Și dacă joci Rayman Origins și joci Rayman Legends, o să vezi puține diferențe la prima vedere și pe partea grafică și pe partea de gameplay și da, chestiile mici sunt cele care contează foarte mult, mai ales la un joc de genul ăsta, la un platformer jump and run. 2D chiar. Și nu zic 2D la modul că se întâmplă pe un plan 2D, este un joc 2D aproape în totalitate, sunt foarte puține elemente 3D în el. Am văzut în jocul ăsta pentru prima dată niște boss fight-uri 3D și cred că la asta se rezumă a treia dimensiune în Rayman Legends. Da, și mă rog, mai treci de pe un plan pe altul. Asta se întâmpla și în jocul precedent. Da, poți să fii păcălit foarte ușor de teoretic, de chestia asta. Teoretic, chestia asta este 3D în
teorie, adică... În cod. Nu, dar nu, mă refer la faptul că fiind mai multe planuri și adâncime, există și a treia dimensiune, deși e foarte rar. Da, dar totul e făcut din sprite-uri, asta e da. Important. Da, e, și arată foarte bine, adică tot art-ul e 1080, e totul merge în 60 de FPS-uri, indiferent dacă joci pe PC, pe PS3, pe Xbox, pe Wii U, totul merge bine. Am zis data trecută, emisiunea trecută, de diferențele între Wii U și celelalte platforme? Nu cred, nu știu. Mă rog, ideea este că una dintre noutățile aduse de Legend e musculița aia, Murphy. Ah, da, nu e un personaj nou, Murphy apare în toate jocurile. Da, nu, mă refer că e controlabil acum. Asta da, exact. Deci... Mă ar fi unul din elementele care m-au enervat la Rayman Legends, să zic imediat și de ce. Dar mă ar fi pe Wii U și probabil și pe Vita, poate fi controlat prin intermediul ecranului tactil și poate să manipuleze anumite puncte cheie din nivel pentru a activa niște uși, pentru a tăia niște frânghii, pentru a apăsa pe niște butoane, pentru a obstrucționa niște inamici, pentru a-i gâdila pe alții ca să poți să-i faci vulnerabil, să-i ataci. Problema cu Murphy, cel puțin pe PlayStation 3 și pe platformele care nu au touchscreen, e faptul că are un auto-target care se duce automat pe următorul punct interacționat, nu știu cum să zic, care poate fi manipulat. Fierbinte, da. Un punct fierbinte, hotspot, exact. Da. Problema cu sistemul ăsta de auto-targeting este că în momentul în care ai atins o platformă, el sare automat pe următoarea, sau dacă mai e una în apropiere. Dar dacă tu vrei pur și simplu să folosești platforma respectivă să... De exemplu, dacă ai dat-o în jos ca să te urci pe ea și până vrei să o ridici, e posibil să activezi următoarea platformă sau e posibil când sari pe următoarea platformă să o activezi pe precedentă doar pentru că te uitai spre ea. E un sistem care, în teorie, ar trebui să intuiască direcția în care te uiți și ce ai vrea să folosești, dar care nu funcționează foarte bine. Și de-aia cred că pe Wii U, cel puțin, poți să faci niște lucruri mult mai simple decât pe consolele astea. Știi că pe Wii U, când joci părțile astea, îl controlezi doar pe Murphy. Rayman sau celălalt personaj e controlat de AI. E automat? Da. Și tu? Ceea ce înseamnă că dacă vrei să faci chestia asta, să-l controlezi pe Murphy și să-l controlezi și personajul, trebuie să joci în doi. Da, exact. Am înțeles. Și da. Asta înseamnă e... că ai nevoie de un Wii Remote sau de un classic controller ca să poți să faci chestia asta, pentru că nu poți să conectezi două gamepad-uri de Wii la Wii U. Și treaba asta, vezi tu, are, cum să zic, plusuri și minusuri precizia asta. Din unele puncte de vedere e mai bine cum e pe platformele astealte, din alte puncte de vedere e mai bine cum e pe Wii U. Da. It's not a perfect game, dar e un joc foarte bun. Pe de altă parte, e foarte bine că în felul ăsta s-a păstrat tot conținutul neatins și toate nivelurile sunt... Da, nu există diferențe între platforme, adică una să aibă ceva ce lipsește din cealaltă. Trecem la partea de gameplay, care e probabil cea mai importantă parte din Rayman Legends. Am auzit de la prietenul nostru Vlad Zota că el a avut niște probleme destul de mari din punctul lui de vedere cu controlul personajului, mai ales în momentul în care apeși în jos și coboară de pe frânghie, lanț sau de pe ce se ține el. Și el spunea că lui nu îi se pare normal, intuitiv și că ar fi fost nevoie acolo de un button press pentru a evita frustrările. Ei bine, n-am avut problema asta și am jucat Rayman Legends și Rayman Origins, dar Rayman Legends în special, pentru că sunt la un pas foarte mic de a face platinum la jocul ăsta. Deci am jucat tot ce se putea juca din el și am experimentat fiecare colț al jocului și nu cred că puteam să ajung, pentru că sunt și o persoană care se enervează și se frustrează destul de ușor când vine vorba de decizii proaste din punct de vedere al gameplay-ului. Și eram în stare să las jocul pur și simplu, să nu mai ating de el, dar uite că am ajuns în punctul ăsta, ceea ce înseamnă că gameplay-ul nu e atât de rău sau... Nu știu. Gameplay-ul e ok. Da. Asta vreau să zic. Din punctul ăsta de vedere aș spune că gameplay-ul e... Spuneai de evoluția de la Origins încoace, a fost cel puțin partea de platforming, de mișcarea personajului și așa mai departe. Da, e practic pare... neschimbată din Origins. Nu din chiar, mi se pare mai tweakuită, mi se pare mai responsivă și mai la
la obiect, ca să spun așa. Asta n-am înțeles. Da, dar în continuare nu ai o precizie imensă. N-am înțeles. Normal, pentru că nu trebuie să ți se dea mură în gură, trebuie să și masteruiești ceva. Dar, pe de altă parte, eu nu mă pot să mă plâng de ce ai mintit tu mai devreme referitor la problemele pe care le-a întâmpinat Vlad Hostile, pentru că nu știu, mi s-a părut tot atât de natural și de ușor de înțeles în meniul jocului, care e practic o galerie mai mult sau puțin interactivă. Mă rog, nu știu, poate a clicuit cu noi mai ușor. Da, oricum, pe lângă asta, nivelurile sunt foarte bine puse la punct din toate punctele de vedere, ca design, ca mecanici de joc, ca... Pur și simplu, e genul ăla de joc pe care îl joci cu zâmbetul pe buze, cel puțin în primul playthrough, când nu stai să grinduiești după tinsii sau să colecționezi lamps sau chestii de genul ăsta. Dar pur și simplu, așa ca experiență, cap-coadă, când treci prin niveluri așa, la modul casual, ca să zic, pur și simplu stai și nu ai cum să nu schițezi un zâmbet când vezi toate chestiile alea colorate și toate lumile alea dubioase și personajele și totul e atât de cretin la bază. Rayman e un personaj extraordinar de cretin dacă stai să-l analizezi. Da, dacă stai și te uiți la toată premiza de la care pleacă jocul, e chestie. Nici n-are nevoie, e cum să zic, revenim la ce vorbeam mai devreme de copii. În primul rând, jocul inițial, cel puțin Rayman-ul ăla primul, care probabil că are cel mai mult în comun Rayman 1 cu Origins și cu Legends. Și cu Legends, a fost gândit ca un joc pentru copii. Și totul era destul de colorat în stilul platformelor de pe vremea aia. Acum, cum să zic eu, Rayman-ul e în aceeași măsură pentru copii cât și anumite desene de pe Cartoon Network sunt pentru copii, dacă mă înțelegi ce vreau să zic. Există o anumită ironie fină în multe chestii prin Rayman. Da, plus că sunt foarte multe titluri ale nivelurilor care au un fel de pan așa integrat. What the Duck, ha? Da, exact. La mă gândeam cu What the Duck. Da, și nu e primul, adică și în primul și în Origins existau chestii de genul ăsta. Oricum. Da, plus că art style-ul e genial. Spuneam că la prima vedere pare identic. Nu e chiar identic. Adică au reușit să integreze într-un joc 2D un sistem de iluminare destul de avansat, aș putea spune, care deci sprite-urile astea sunt afectate de lumini, de umbre, luminile la rândul lor sunt afectate de geometria nivelurilor, adică mă refer la faptul că o lumină într-un joc 2D cade pe o platformă și sub ea se creează umbră, ceea ce mi se pare o chestie foarte interesantă foarte și nemai văzută, ca să zic așa. Tehnic, jocul e foarte ok și practic mai toată lumea care l-a văzut, și nu mă refer la consumatori obișnuiți, ci la oameni cu ochiul format, au zis că ce au reușit cei de la Montpellier, Ubisoft Montpellier, graficul jocul ăsta ar trebui urmat de foarte multă lume care se axează pe ideea asta de jocuri 2D. Da, oricum să știi că eu chiar mă gândeam serios zilele astea că Rayman Legends va rămâne unul din jocurile alea care vor fi la fel de valabile peste 5 ani precum e astăzi, și faptul că vine următoarea generație de console trebuie să le dea multe de gândit unora, pentru că un joc precum Rayman Legends nu are ce să primească în plus din punct de vedere tehnic. Este deja 1080p60. Deci nu există nimic care, în afară de serviciile online cu sharing, streaming și alte mizerii, din punct de vedere al gameplay-ului, al, știu și eu, mecanicilor de joc, asta nu a primit absolut nimic, nici măcar grafic, nici și măcar... Și un argument în favoarea chestiei este faptul că, tocmai îți spuneam mai devreme, că Rayman Origins pe Vita arată la fel de bine, dacă nu mai bine, din cauza ecranului, datorită ecranului. Densitatea pixelilor. Da, decât să zic pe televizor mare. Deci, atâta timp cât ai un art style foarte mișto, contează mai puțin partea tehnică în sine. Da. Din nou, nivelurile muzicale, foarte, foarte bine făcute, foarte bine coregrafiate. Da, sunt foarte puține. E unul per lume, plus încă unul bonus la final, în ultima lume. Și pe urmă sunt remixuri 8-bit, n-ai ajuns la alea, nu? Nu, n-am ajuns. Mamă, deci vreau să zic un pic despre chestia asta. Remixurile 8-bit îți schimbă perspectiva ca și cum ai vedea pe un televizor vechi.
așa un pic bombat, știi? Și să zicem că asta nu e o mare problemă, dar în anumite momente când trebuie să sari, îți bagă purici pe ecran și nu mai vezi nimic. Deci e asta o dată. Și o altă metodă, sunt trei moduri diferite, asta care ți-am zis cu ecranul e una, asta care îți bagă purici și îți face ecranul al negru e alta și mai e una în care îți pixelează din ce în ce mai mult încât ajunge la grafică de Atari 2600, din aia cu pătrățele, personaj e 2 pixeli jumate, ca să zic așa, știi? Și tu trebuie în continuare să te joci și să ții ritmul cu muzica, deși nu mai vezi mai nimic pe ecran. E interesant asta, e pentru The Real Hardcore ca mine. Asta așa ca o paranteză. Și mai o chestie foarte mișto, Back to Origins, nivelurile care se deblochează. Le-am jucat, evident, pe toate și terminat. Nu sunt versiunile normale ale nivelurilor din Origins, unele sunt aproape identice, altele sunt diferite, diferă timpul zilei, diferă un pic layout-ul, diferă locurile ascunse, pentru că acum ai de colecționat 10 tinsies per nivel, nu 3 cuști cu ce erau aia din primul joc. Și Electons, cred că. Așa, Electons, aia sunt. Nu, atunci erau doar două locuri secrete și în rest mai deblocai o cușcă de electroni la sfârșit. Acum ai câte 10 și trebuie să-i cauți un pic. Și anumite niveluri au primit niște zone în plus secrete pentru Legends. Da, e exact ce aș înțelege prin ideea de remix. Exact. Da. Ca volum de conținut nu e atât de mare pe cât părea la început Legends, dar e destul de satisfăcător și destul de bun încât să-l joci plăcere oricând și de mai multe ori, nu obligatoriu. Și o singură are din nou, are, cum se cheamă, are co-op până la 4 oameni și are ce mi-a plăcut. Kung Fu. Are Kung Fu, care e genial. Dacă, deci da, e o miuță da, cu violență. Da, e practic un joc de fotbal adaptat la universul Rayman, în care se poate juca 3-3, dacă nu înșel. Nu știu. Cel puțin pe PS3, parcă ai 3 locuri în care poți da. Da, bine, PS3 merge cu 7 gamepad-uri maxim, deci da, e da. 3 versus 3 e cel mai corect, cred. Da. Și bine, oricum se creează haos în mai mult de 2 jucători. Și poți inclusiv să-ți faultezi inamicii, să e fun chestia asta și challenge-urile sunt foarte grele și foarte fun în același timp. Da, challenge-urile sunt practic singura chestie din joc care are online, ca să spun așa. Uh-huh. Și online e mult spus pentru că are un leaderboard și un ghost pe care îl trage de la cei care au scoruri apropiate cu tine. Păcat că asta mi se pare poate cel mai mare minus al jocului, că nu au reușit să bage co-op online. Sincer, având în vedere câtă precizie nevoie pentru anumite secvențe, chiar ai vrea să te stresezi cu lag și alte chestii de genul? Ideea este că mi se pare că asta ar trebui să fie unul dintre punctele la care era nevoie de îmbunătățire de la Origins încoace și nu l-au abordat. E adevărat că am tot ce au făcut în rest le-a ieșit bine, așa că putem să închidem. Putem să-i iertăm, să zic așa. Da. Ok, Rayman Legends, cred că e unul din cele mai bune jocuri, sau chiar cel mai bun joc de anul ăsta, dar joc, nu joc experiență cinematică, nu joc de acțiune, nu, joc ca mecanică, ca, știu și eu, definiția veche da, de exact, joc. Da, exact, dacă definiția, vrei să-i zici așa, cred că ai zis-o cel mai bine. E cel mai bun joc de anul ăsta, de până acum, cel puțin, din punctul meu de vedere. Ca experiență, probabil BioShock și Last of Us say hi, pentru că ale sunt în altă categorie de experiență, să zic așa. Ok, hai să mai vorbim repede până să tragem obloanele la ediția 103 despre un joculeț pe care l-am primit chiar săptămâna trecută la PS Plus, pe care tu l-aveai deja pe disc, dacă nu mă înșel. Da. Am jucat din colecția, trilogia chiar, Jak and Daxter, am jucat primul joc aproape, nu știu, jumate sau ceva de genul și am fost așa, o experiență ciudățică, pentru că inițial l-am încercat pe Vita,
pentru că dealul ăsta la PS Plus, fiind un joc cross-buy, a deblocat ambele variante ale trilogiei. Și am pornit primul joc pe Vita, am jucat vreo 2 ore și am zis nu se poate, asta nu e joc. Naughty Dog, ceva nu se simte bine. Nu, da, asta vreau să zic, nu clicuiește. Ai zis de, cum se cheamă, de Last of Us mai devreme, ce făcea Naughty Dog pe vremea acu PS2-ului, da? 12-13 ani. Jack and Daxter, puțin, nu părea experiență Naughty Dog, adică eram la modul, am jucat Crash Bandicoot, am jucat Uncharted, am jucat Last of Us, ceva e în regulă cu Jack and Daxter. Mi se pare că arată prea slab din punct de vedere grafic, mi se pare că frame rate-ul e foarte slab. Ceva nu era în regulă și m-am documentat și am aflat că varianta de Vita a fost outsourcuită la o echipă foarte mică și foarte sărmană și a ajuns într-un stadiu deplorabil pe Vita această trilogie Jak and Daxter. Imediat am pornit PS3-ul, am downloadat varianta de PS3 a lui Jak and Daxter de Precursor of Legacy, primul joc din serie, și instant am avut 720p la 60 de Hz, la modul exact experiența pe care o primeau cei de pe care jucau jocul pe PlayStation 2. În 60 de cadre pe secundă, o experiență clar superioară. Și la o rezoluție mult îmbunătățită. Da, dar ideea e că sunt folosite asset-uri mai detaliate în varianta de PlayStation 3. Și faptul că puțin se mișcă bine. Pe Vita nu mă deranja dacă ținea 30 de cadre. Dar nu ține nici măcar 30 de cadre, e undeva în jurul a 20, poate chiar și sub în anumite secvențe. Ceea ce nu e jucabil. Cu 30 sunt complet de acord. Cu mai puțin de 30, nu. Știu că era o discuție pe comentarii chiar la noi pe un video că consolele sunt varză pentru că jocurile sunt la 30 de cadre și că nu sunt la 60. E bine, se pare că anumiți producători nu sunt în stare să facă nici măcar la 30 jocuri, deci, na, atenție la chestia asta. Imediat ce l-am pornit pe PS3, jocul clicked with me, ca să zic așa. E practic încă ceva care o să-mi ocupe, știu și eu, probabil următoarele zile din săptămână pentru a atinge încă un venerabil platinum. Pentru că e foarte ușor de făcut și e foarte fun. Bănuiesc că ai jucat și da, tu. Am jucat. Mi-aduce aminte de fapt pe vremea mea erau la concurență de Ratchet & Clank. Bine, concurență e prost spus, pentru că erau ambele published by Sony. Da, deși jocul ăsta e un pic mai, cel puțin primul Jak and Daxter, un pic mai light, așa, în sensul de mai kiddie friendly un pic. Și kiddie friendly și limitat din mai multe puncte de vedere. Se vede că era un joc de la începutul generației și multe lucruri, precum checkpoint-urile, nu erau foarte bine puse la punct. Sistemul de salvări nu era foarte bine pus la punct, adică salvezi într-o zonă, poți salvezi oriunde, by the way, salvezi într-o zonă și când începi jocul te ia de la începutul zonei respective, nu de la checkpoint-ul la care ai rămas. Ce mai are așa mai slăbuț, faptul că stick-urile sunt by default inverted și da, vertical și orizontal. Țin minte, era foarte dubios. Și dacă le treci pe inverted pe amândouă să fie normal, pe urmă când treci în first person view, că ai buton de first person view, sunt invers. Da. Adică, what? Asta mi s-a părut o chestie destul de amatoricească, care măcar în versiunea HD putea fi reparată. Așa, e super fun, mai ales că jucasem deja din serie Daxter, de pe PlayStation Portabil. Și cunoșteam deja personajul și îmi plăcea deja personajul, știam la ce să mă aștept și Daxter nu dezamăgește. E singurul personaj care vorbește din duo-ul Jak and Daxter, by the way. Și adaugă o fun relief, ca să zic așa, întregii experiențe, pentru că are comentarii atât despre personajele din joc, cât și despre ceea ce se întâmplă când te lovești de ceva, zice, nu te mai lovi de chestia aia, că ești prost. În schimb, e foarte limitat din punct de vedere al mecanicilor. Ai două atacuri, un singur atac cu pumnul, un atac rotativ care face damage în toată zona și mai ai ca metodă de atac să sari și să dai cu pumnul și te duci repede spre inamic.
partea nasoală e că nu există niciun fel de evoluție în jocul ăsta, adică skill-urile de la început sunt valabile până la sfârșit, ceea ce e tristuț. Dar e un joc destul de scurt, adică am jucat vreo 3 ore, 3 ore și ceva și sunt deja pe la jumătatea jocului și cred că nu o să mai ia încă atât, cred că o să mai am mai puțin de atât să-l duc la final. Însă am auzit că jocurile următoare, Jak 2 și Jak 3, sunt mult mai action-packed. Am înțeles că sunt cu arme, cu vehicule, și cu tot felul de chestii. Și am înțeles că sunt mai dark un pic decât... Da, da, și asta e. Adică, din câte am înțeles, Naughty Dog a mers spre un fel de fantasy GTA sau ceva de genul ăsta. Ceea ce, pentru mine, sună interesant. Nu am jucat până acum Jak & Daxter și sunt... din nou plăcut impresionat de ce au făcut cei de la Naughty Dog, însă îmi pare foarte rău că varianta de Vita, chiar și de la mai multe luni de la lansare, nu a primit un patch pentru performanță, ceea ce face pachetul ăsta cross-buy un pic mai puțin valoros pentru mine, pentru că pe lângă faptul că nu are cross-saves, nici măcar nu merge bine joc, știi? So-so. Dar, din nou, joc foarte bun și cu siguranță o să-l termin în curând și mă apuc de următorul și pe unul de următorul. Trecem la următoare, mă mai uit pe lista de jocuri de la Plus pe care pot să le platinez. You know, I'm a trophy hot, what can I do? Da, mai ales că n-ai ocupație, jocurile sunt viața ta. Jocurile e viața mea. Da. Ok, păi cam asta a fost ediția 103. Da. Am reușit să facem un pic mai scurtă ediția. Săptămâna viitoare sperăm să avem și un hot stuff. Știu că ai tu un subiect pregătit, dar încă aștept niște detalii, da, să se pună la punct. Îl încălcoacem, ca să spun așa. Probabil o să-l cuplăm cu mai multe alte chestii și o să iasă ceva, o prăjitură... Da, o să fie Romanian bashing season. Da, așa, o prăjitură prost făcută și care nu e dulce și arată oribil, dar trebuie scoasă în față și el la un moment dat. Da. Și nu știu, poate o să avem și pești bune, surprize, vedem. Da. Până atunci însă vă mulțumim ca de obicei pentru atenție și sperăm că ediția cu numărul 103 a fost pe placul vostru. Nu uitați să dați like-uri, share-uri, favorite, subscribe și tot ce mai ține de social media ca să ajungem la cât mai multe urechi și cât mai mulți ochi pe YouTube. Și sperăm să ne auzim cu bine și data viitoare. Până atunci însă, Cătălin Nițu și Cosmin Ionită signing out. Bye-bye! Bye-bye!